Astăzi, împreună cu colegii din ONJN, facem o acțiune de amploare de control la nivel național, ocazie cu care vom merge la organizatorii de jocuri de noroc să vedem dacă aceștia respectă autoexcluderea și dacă nu permit accesul minorilor în sălile de joc. Haideți cu mine! Prima echipă aici, hai! Hai, următoarea echipă aici. Următoarea echipă la următorii și încă două sări mai încolo. Hai! Am început controlul în București, pe Bulevardul Iuliu Maniu, acolo unde sunt foarte multe săli de jocuri de noroc. Am descins în același timp în mai multe săli de jocuri de noroc, verificăm autoexcluderea și dacă există minori. La fel au descins și colegii mei în celelalte orașe. Niciun controlor nu știa locația la care vine și am asigurat control încrucișat. Așa va fi toată noaptea. Haideți! Ne-am mutat în Cângaș, continuăm toată noaptea controalele în București și în țară. Nu vreau să credeți că este prima acțiune majoră de control. De când am preluat mandatul în urmă cu 5 luni, am făcut peste 5.000 de acțiuni de control, am dat peste 130 de sancțiuni contravenționare în valoare de peste 4 milioane de lei, s-au indisponibilizat 150 de mijloace de joc, am revocat 28 de licențe, am suspendat 3 operatori online și continuăm la fel de ferm să restabilim ordinea în această industrie. Echipa de control, haideți! Hai înăuntru, voi, la următoare. Hai! Încheiem seara, o noapte lungă, în zona Gării de Nord în București. Colegii în continuare sunt în orașele din țară. A fost o noapte dificilă, dar continuăm controalele în RIP Alert. Nu ne concentrăm doar pe retail, suntem la fel de activi și în zona de online. Astăzi am depus primele ordine de eliminare a conținutului ilegal de pe ale platformelor nelicențiate. Totodată am depus 3 plângeri penale împotriva a 3 operatori online nelicențiați și în total, în cele 5 luni de mandat, am depus peste 30 de plângeri penale pentru fapte care sunt considerate infracțiuni în domeniul jocurilor de noroc. Drumul este ferm, lung, dar să fiți siguri că ONJN redevine o instituție puternică.